Bună ziua! Gabriela Sterian sunt. Pentru cei care nu mă știți sau dacă ne-am văzut, n-am apucat să facem cunoștință în cadrul evenimentelor de networking. Vă urez bun venit la Camera de Comerț și Industrie a României, silent partnerul nostru în organizarea acestui eveniment. Vă mulțumesc eu în numele colegilor pentru disponibilitatea dumneavoastră de a vă alătura acestui eveniment, jumătate networking, jumătate eveniment de conștientizare sub umbrela proiectului pe care îl coordonez. Aș fi vrut să mulțumesc pentru oportunitate și pentru sprijin colegei noastre, doamna Rodica Lupu. Îi transmit un gând bun, n-a reușit să fie astăzi alături de noi. Îi voi mulțumi și domnului Erbașu, care ni se va alătura în curând, pentru că m-au sprijinit în organizarea acestei întâlniri, da? Networking, jumătate alocuțiuni pe diferite teme de eficiență energetică și că suntem astăzi împreună aici. O să o las pe colega mea, doamna Alexandra Petre, director de comunicare la Camera de Comerț și Industrie Prahova, să preia rolul de moderator și voi reveni eu imediat cu prezentarea proiectului. Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor și bine ați venit în acest spațiu excepțional și ca decor și primitor, unde colegii, partenerii de la Camera de Comerț și Industrie a României au avut amabilitatea să ne găzduiască, să ne ajute cu organizarea evenimentului de astăzi. Deci, mulțumiri domnului președinte Mihai Dărăban, mulțumiri doamnei director Ionescu. Suntem într-un spațiu dedicat comunității de afaceri românești și vrem să vă simțiți ca acasă. Este al 8-lea eveniment regional pe care îl organizăm în cadrul acestui proiect. În felul acesta se închide un cerc deschis la Ploiești, se închide astăzi la București. Proiectul va continua cu o serie de evenimente. Și o să vă spun că proiectul implementat de echipa noastră dorește, și-a dorit de la început și dorește și acum ca să aducă în atenție tuturor participanților la evenimentele sale o tematică și un program excelent updatat și pus la punct în ceea ce privește eficiența și sustenabilitatea energetică. Dar să terminăm cu cuvintele introductive și am plăcerea să-l invit la microfon pe domnul Gheorghe Bălăceanu, care este președintele Federației Generale a Sindicatelor Familia, este federația este cea care a aplicat în acest proiect, este cea care conduce echipa de implementare și care are o experiență considerabilă în derularea unor astfel de proiecte cu finanțare norvegiană. Deci, domnule președinte, vă rog frumos, aveți cuvântul. Bună ziua, vă mulțumesc frumos pentru generoasa prezentare. Vă mulțumesc și o 8-a oară, cred că de fiecare dată și poate nu este suficient niciodată să vă mulțumesc pentru ocazia de a fi parteneri în acest proiect. Poate suna puțin atipic ca o federație sindicală să fie partener cu Camera de Comerț și Industrie în implementarea unui proiect de nivelul ăsta. Multora li s-a părut ceva ciudat, nu este ciudat deloc. Noi am mai avut asemenea proiecte, chiar pe fonduri norvegiene. Unul l-am încheiat, cred că anul trecut. În ceea ce privește implementarea, am inițiat o politică publică în ceea ce privește introducerea unui ID card în sectorul de construcții. Cred că suntem primii în Europa care ne-am gândit la o temă de genul ăsta. Dincolo de asta, aș vrea să mulțumesc partenerilor noștri sociali, Federației Patronatelor Societăților din Construcții din România, domnului Cristian Erbașu, probabil dumnealui o să ajungă într-un răstimp aici. Sigur că le datorăm o parte din lucrurile pe care le-am construit, pentru că fără ei, fără parteneri și fără onestitate în relațiile noastre, cu siguranță aceste lucruri nu s-ar fi întâmplat. Dincolo de aceste lucruri, proiecte și
Avem o casă socială a constructorilor, un proiect ambițios care funcționează în România de 25 de ani și a fost înființată tot la inițiativa patronatelor din construcții și a sindicatelor din construcții din momentul acela. Cum spuneam, Casa Socială deja funcționează de 25 de ani, niște parametri foarte buni cu care, sigur, ne mândrim. Ne place să credem că pentru noi și pentru sectorul de construcții, acest organism paritar, care este gestionat paritar, format din partenerii sociali din sectorul de construcții și este dat exemplu în multe cazuri și la Organizația Internațională a Muncii, dar și la Comisia Europeană despre buna funcționare și despre ce poate construi un parteneriat solid. Noi, ca organizație, reprezentăm lucrători din sectorul de construcții, dar și din cel de producere a materialelor de construcții. Suntem singura federație reprezentativă din România pe speze proprii, adică reprezentăm lucrătorii conform legii. În ceea ce privește acest proiect, sigur că avem preocupări legate și de conștientizarea lucrătorilor noștri în ceea ce privește eficiența energetică. În ultima perioadă, Uniunea Europeană și Comisia Europeană încearcă să impună și cu siguranță va impune în toate țările membre ca ideea de eficiență energetică deja să fie implementată prin măsuri normative, astfel încât ea să nu rămână doar la nivelul de discuții. Cu siguranță, anii următori o să fim preocupați atât în companii, cât și acasă, în gospodăriile noastre, să avem grijă de fiecare kilowatt consumat și de fiecare metru cub de gaz consumat, mai ales în contextul actual în care există și un război la granița țării noastre. Ne dorim și chiar o facem ca lucrătorii și de fiecare dată când ne întâlnim cu ei să le transmitem mesaje astfel încât să conștientizeze că este foarte important să fie implicați, să fie conștienți că eficiența energetică face parte din viața lor și că de acum încolo, fără acest parametri, nu se poate merge înainte. Sigur că suntem preocupați de asta sunteți și membri ai clusterului TEC. Nu o să vă fac aici așa un apogeu un discurs amplu despre federația noastră și despre organizația noastră, dar suntem preocupați ca lucrătorii noștri să capete în perioada următoare, lucrătorii pe care îi reprezentăm și competențe digitale. Ne dăm seama că fără acest lucru nu se poate merge înainte, ne dorim să facem asta, suntem pregătiți să o facem, probabil în iarna aceasta Federația Familie, alături de Federația Patronatelor Societăților din Construcții, vom începe un program ambițios de formare a lucrătorilor, inclusiv să capete acea componentă digitală în meseriile fiecăruia. Sper că și cu ajutorul politicului, adică ne dorim ca și politicul să înțeleagă că este nevoie ca să facem, în sensul că e nevoie de modificarea un pic a legii. În sensul ăsta spuneam că avem nevoie de politic, nu cerem absolut nimic, avem bani să implementăm programe de formare pentru lucrătorii noștri, totul este să primim doar ok-ul și cred că din această iarnă vom putea demara programe de formare cu lucrătorii, programe de calificare, dar și, așa cum spuneam, și programe astfel încât să poată căpăta și competențe digitale. Avem o casă de meserie a constructorilor care și ea este gestionată tot în acest sistem paritar de către patronate și sindicate. Ea funcționează, dar ne dorim să funcționeze la parametrii pentru care am construit-o, nu să funcționeze de dragul de a forma. Vrem să formăm în sectorul de construcții. Noi cel puțin conștientizăm că sectorul de construcții are mare nevoie de forță de muncă calificată în acest moment. Nu suntem mulțumiți că lucrătorii încă nu au competențe digitale, că nu capătă și alt gen de competențe, că nu știu să lucreze pe scule mai deosebite decât cele pe care le au și ne dorim ca lucrul ăsta să se întâmple. Ne dorim să crească productivitatea muncii și ne dorim în același timp ca ei să fie mai bine plătiți pe merit, adică să producă, dar să și câștige bani pe ceea ce produc. Ăsta este, până la urmă, dezideratul nostru al organizației noastre sindicale. Cam atât despre noi. Vreau să mulțumesc
echipei de implementare a acestui proiect, o echipă de tineri. N-a apucat Gabriela să vă zică, dar sunt 50-50, 4 femei, 4 bărbați, adică noi corespundem și din punctul ăsta de vedere, egalitate de șanse. Ei își fac treaba foarte bine, suntem mulțumiți. Este, cred că, al doilea proiect în care colaborăm împreună. O să mergem înainte în continuare, mergem înainte și cu federația noastră, cu organizația noastră și cu siguranță ne vom face prezenți și în implementarea altor proiecte. Deja ne căutăm parteneri de acum și cu siguranță vom și reuși. Vă doresc succes dumneavoastră, la firmele dumneavoastră, vă doresc să aveți încredere, vă doresc să aveți încredere în parteneriat și să vă gândiți că până la urmă, cu organizațiile lucrătorilor, puteți să construiți și lucruri care să vină și în folosul dumneavoastră și al firmelor dumneavoastră. Vă mulțumesc și vă doresc succes! Mulțumim, domnule președinte, atât pentru cuvântul spus în deschiderea evenimentului, cât și pentru întreaga colaborare pe care am derulat-o excelent cu echipa AFGS Familia. În continuare, schimbăm un pic ordinea pe care o vedeți în agende și o să o invit la microfon pe gazda noastră de astăzi, pe doamna Cristina Ionescu, care este directoarea Direcției de Strategii, Politici și Proiecte a Camerei de Comerț și Industrie a României. Avem o relație minunată și cu direcția pe care o coordonează doamna Ionescu și cu Camera de Comerț Națională. Dânsa ne va vorbi despre proiecte, provocări și oportunități din perspectiva Camerei Naționale. Doamna Ionescu, aveți. Mulțumesc foarte mult, îmi dați voie să vorbesc de aici. Recent am constituit un comitet pentru mediu și energie în cadrul Camerei, tocmai pentru a putea îngloba toate dezbaterile și toate interesele antreprenorilor care activează pe zona aceasta. Când spunem eficiență, mă gândesc la câteva lucruri. În primul rând, profit de faptul că domnul președinte a punctat chestiunea asta. Cred că parteneriatele dintre organizațiile de profil trebuie să fie mai strânse. Cred că pe zona aceasta a camerelor de comerț, organizațiilor sindicale, organizațiilor patronale, a firmelor mari, medii, a IMM, cred că parteneriatele trebuie să fie mai strânse. Cred că trebuie să aplicăm la proiecte împreună. M-am bucurat foarte mult când am văzut în prezentarea proiectului pe care am primit-o de la colegi că Asociația domnului Erbașu s-a alăturat acestui proiect și noi am colaborat cu ei pe un proiect derulat de Școala Națională de Studii Politice și Administrative, în care ei au venit și au dat din experiența zonei de construcții pentru doctoranzii care se pregăteau pentru cariere, pentru viitoarele lor cariere. De asemenea, cred că trebuie să avem o abordare regională. Cred că foarte mult proiectele pe care le derulăm trebuie să le promovăm mai mult în țară și la nivelul celor mai importante regiuni. Adică cred că acolo este un potențial încă neexploatat. Desigur, astăzi vorbim astăzi în economia campaniilor pe care liderii proiectului îl organizează, bifați regiunea București-Ilfov, dar cred că și din experiența ultimilor 2 ani, după ce ne-am desmeticit așa vis-a-vis de momentul pandemiei, cred că campaniile pe care noi, Camera de Comerț și Industrie a României, le-am făcut în țară, au fost cele mai dinamice și au livrat cele mai bune surprize, ca să zic așa, din perspectiva antreprenoriatului. Cred că oamenii de afaceri români devin mai competitivi, cu mai multă încredere pentru internaționalizare, ceea ce este extrem de important, cu mai multă încredere și deschidere vis-a-vis de participarea la târguri și expoziții, o chestiune pe care noi o promovăm de ani de zile. Și în sensul ăsta cred că România devine o piață mai atractivă. Dacă și provocările din punct de vedere legislativ și ale mediului economic și comercial vor deveni mai prietenoase cu antreprenorii, cred că va fi foarte bine. Nu închei înainte de a mulțumi pentru faptul că ne-ați vizitat, că v-ați gândit la Camera de Comerț și Industrie a României pentru organizarea evenimentului cu numărul 8. Cred că e o cifră norocoasă.
Și vă rog să ne aveți în vedere neapărat atunci când vă gândiți să scrieți noi proiecte pe acest subiect. Subliniez încă o dată, mai ales pentru că avem acest comitet pentru energie și mediu și o să vă trimit o prezentare. Mulțumesc! Mulțumim doamnei director, Cristina Ionescu, și o să-i dau cuvântul și o să o invit la microfon pe managera proiectului nostru, despre care am onoarea să spun câteva cuvinte. Doamna Gabriela Sterian, pe lângă faptul că este manager al proiectului, este cadru didactic universitar, este director executiv al companiei Men Consult și membru a Colegiului de Conducere al Camerei de Comerț și Industrie Prahova, dar și secretar general al Federației FGS Familia din 2021. Este numai suflet și numai implicare și este într-adevăr creierul și inima acestui proiect. Mulțumesc mult de tot, Alexandra. Vă mulțumesc mult pentru intervenție și înainte de a începe, doamna Ionescu, o singură completare. Proiectul este derulat la nivelul întregii țări. Și, practic, acesta este evenimentul ultim care și culminează toate rezultatele pe care le-am avut. O să vă spun imediat despre fiecare activitate în parte. Proiectul se numește Dinamizarea IMM-urilor din România în creșterea cunoștințelor în eficiență sustenabilă. Este un proiect finanțat prin fonduri norvegiene. Am mai derulat un proiect anterior împreună cu partenerii, da, cu colegii mei, colegii și prietenii de la Federația Patronatelor Societăților din Construcții. Și de data aceasta am luat alți prieteni ca și parteneri, Camera de Comerț și Industrie Prahova, și am dezvoltat o nouă echipă. Ideea de la care a plecat acest proiect se leagă de preocupări și probleme curente și de faptul că tranziția către o economie bazată pe eficiență, pe energie verde, pe sustenabilitate, este o preocupare devenită din ce în ce mai stringentă la nivel de Uniune Europeană și în special pentru țările din Europa Centrală și de Sud-Est, care sunt cumva în vecinătatea unor evenimente care se prelungesc, din păcate. Aceste preocupări vizează diversificare a surselor de energie, vizează investiții, vizează parteneriate și, de asemenea, niște concepte care în România au început să capete amploare, dar, din păcate, nu la nivelul pe care ni l-am dorit, cel puțin în sectorul de construcții, și anume eficiența energetică, securitatea energetică și reducerea amprentei de carbon. Suficient să spun, fiind cumva din același sector, da, construcții, proiectare, arhitectură și toate celelalte domenii care creează lanțul de valoare în sector, industria construcțiilor este una din cele mai poluatoare, dar și una din cele mai importante din punct de vedere investiții, ocuparea forței de muncă și contribuții în PIB. Sunt adoptate practici în vederea stabilirii eficienței sustenabile, însă, dacă ne raportăm la nivel de IMM-uri, care reprezintă în jur de 80% din firmele care constituie sectorul de construcții, nu este foarte clar dacă acestea îmbunătățesc cu adevărat performanțele de mediu și energetice, cum sunt cuantificate și dacă în sine compania, managementul executiv, este conștient de implicațiile activității derulate de zi cu zi. Câteva motive pentru care companiile de construcții am considerat noi că ar trebui să fie incluse în aceste întâlniri, aceste activități de conștientizare pe care le-am derulat. Și v-am pus câteva aici, nu o să le enumăr. Am și câteva bariere ce împiedică uneori sau de cele mai multe ori IMM-urile din sectorul de construcții să atingă eficiențe sustenabile. Prin prisma proiectului, această eficiență sustenabilă se traduce pe 3 paliere: energie regenerabilă, eficiență energetică, securitate energetică.
Proiectul pe care îl coordonez este derulat, așa cum spuneam, în parteneriat între FGS Familia, Camera de Comerț și Industrie Prahova și Fellesforbundet Norvegia, cea mai mare federație sindicală ce reprezintă nu doar sectorul de construcții, au mai multe sectoare, privind negociere colectivă și reprezentarea lucrătorilor. Proiectul se implementează doar anul acesta, cu un buget mai mult sau mai puțin generos și are ca obiectiv principal sporirea cunoștințelor IMM-urilor din sectorul de construcții în principal, în încorporarea practicilor sustenabile și în realizarea unei eficiențe pe care noi am cuantificat-o în oferirea de cunoștințe din sistem de management de mediu, conform standardului SRN ISO 14001 pe 2015 și sistem de management al energiei SRN ISO 50001 pe 2019. Activitățile specifice sunt derulate pe două paliere, informare și formare. Informarea este cuantificată prin evenimente pe care le-am derulat în formatul pe care îl avem astăzi, o parte inițială de scurte alocuțiuni și prezentări și o parte secundară, dar mult mai importantă decât prima parte, de networking și de schimb de experiențe și cunoștințe și ce ar trebui să facem sub această umbrelă a eficienței sustenabile, care practic include și zona de digitalizare, de competențe digitale, de competențe verzi, de proiecte, de investiții. Iar formarea a fost cuantificată prin sesiuni de formare specifice, instruiri certificate pe cele două standarde, pe cele două sisteme de management și, practic, auditorii interni din firmele de construcții, cu această nouă instruire, pot implementa în firmele lor sau pot dezvolta sisteme de management integrate cu îmbunătățirea cunoștințelor pe cele două sisteme. De asemenea, ultima etapă a acestui proiect este ca pentru un număr de 8 IMM-uri din sectorul de construcții să oferim gratuit asistență în realizarea documentației pentru implementarea sistemului de management al energiei. Și dacă în firmă există deja un sistem de management integrat, practic se vor oferi indicații cum să fie introdus și acest sistem de management al energiei și care ar fi, de fapt, valoarea lui. Pentru că inițial a fost inclus în sistemul de management de mediu și la nivelul anilor 2018-2019 s-a considerat a fi mai important să fie un sistem de management separat. Cele două grupuri țintă pentru cele două tipuri de activități pe care le derulăm, dacă informarea se raportează la întreg sectorul de construcții, la toate părțile interesate, parteneri sociali, instituții publice, asociații profesionale, decidenți, reprezentanți ai guvernanței, politice, alături de furnizori de formare profesională și instituții de învățământ și de cercetare, formarea s-a adresat unui grup mai restrâns, așa cum spuneam, doar firmelor de construcții, doar pe câteva coduri KN specifice, construcții, atât execuție cât și producere de materiale de construcții, proiectare și arhitectură și consultanță, deși codurile cu 7000 amândouă au fost incluse, și au vizat specific fie management executiv, fie zona de responsabili în sistemele de management sau cu viitoare atribuții în sisteme de management. Ce am făcut până acum ca și activități specifice? Prima activitate, creșterea conștientizării pentru IMM-uri. Am derulat 7 evenimente în toată țara: Timișoara, Oradea, Craiova, Iași, Constanța, Ploiești și Brașov. A fost acum 2 zile, da, e cam proaspăt și, și l-am uitat, da? Și Bucureștiul numărul 8. Indicatorii sunt atinși, persoane participante, reprezentanții ai mediului de afaceri, reprezentanții ai mediului de instituții publice, da? De decidenți politici, și absolut toate evenimentele le-am organizat cu sprijinul Camerelor de Comerț și Industrie
județene. Ne-au fost alături și au participat activ la organizarea acestor evenimente. Pentru publicul larg, partea de informare și, păstrând modelul proiectului anterior, vom avea un schimb de bune practici în Norvegia, pe baza căruia vom avea un schimb de informații și realizarea unui ghid practic privind legislația norvegiană, ce se întâmplă în sector pe cele 3 paliere și recomandări pe care le au ei pentru a fi implementate în sectorul de construcții din România. La partea de formare, da, de instruire, certificată, v-am povestit puțin care a fost subiectul. Pe lângă informațiile privind indicatorii, vom avea și 2 spoturi online prin care cele 2 sisteme de management vor fi prezentate cu cele mai importante informații privind capitolele respective și cum se vor implementa, astfel încât oricine va consulta cele 2 spoturi să rămână cu cea mai importantă informație din cele 2 tipuri de standarde. Și zona de publicitate inerentă fiecărui proiect, cu indicatori specifici. Ne-am propus, spuneam, să atingem peste 2 milioane de persoane, atât de reprezentanți ai mediului de afaceri la nivel executiv, cât și la nivel de sisteme de management. Și pentru că, domnule Bălăceanu, ați precizat de o cerință importantă pe care o au finanțatorii norvegieni, pe lângă principiile transversale pe care trebuie să le respectăm, egalitate de șanse, protecția mediului și așa mai departe, avem și o cerință cu egalitate de gen privind echipa de proiect. Am respectat-o și în proiectul anterior și am aici câțiva colegi din echipă și am reușit să o respectăm și acum. Și doresc să le mulțumesc colegilor pentru că avem un proiect destul de greu încă de dus în spate și aș dori să le mulțumesc și colegilor din proiectul ID Cards, pentru că am lucrat excelent împreună și cu siguranță vom lucra, da? Și aici mă refer la doamna Mădălina Pena, director la Patronatul Societăților din Construcții, Florian, și ție îți mulțumesc, Asociația Parteneriat pentru Proiecte și Fonduri Europene și colegii mei care sunt aici, Dan Șerbulea, Emil Târâlă și Alexandra Petre. Vă mulțumesc, dragii mei. Și acum voi încheia scurta mea intervenție. O să revenim la slide-ul principal. Și, domnule Erbașu, acum pot să vă invit și pe dumneavoastră. Vă mulțumesc din nou că sunteți alături de noi. Mulțumesc că ne sprijiniți din toate punctele de vedere și că, practic, sunteți săgeata acestui sector destul de încercat în ultima vreme. Bună ziua, să rămână! Mulțumesc mult de tot că e vineri după amiază, că suntem aici din nou împreună. Într-adevăr, e o perioadă delicată, toată lumea e foarte agitată. Este foarte greu să-ți mai faci timp în perioada asta, să mai și realizezi ceva, să mai și creezi. Toată lumea încearcă să scape de ceva, nu știm de ce, dar să scăpăm de ceva rău. Că dacă ar fi ceva bine, cred că ne-am bucura. Este adevărat că domeniul construcțiilor în ultimii ani a fost un domeniu nu privilegiat, dar extrem de scos în evidență. Prin importanță, prin schimbările legislative, prin proiectele care au existat și există în țară, atât din punct de vedere al legislației, al resursei umane. Toate aceste proiecte au creat un ambient propice, mult mai bun decât era acum 6-7 ani pentru constructorii din România. Este evident că de fiecare dată, când primești anumite ajutoare, ți se și cere înapoi.
Domeniul construcțiilor a reușit să dea înapoi și, ca dovadă, societatea s-a sprijinit pe acest domeniu în ultimii 5 ani, începând 4 ani, ca să zic așa, din 2020. S-a sprijinit bine de tot, dacă nu exista cu domeniul construcțiilor, împreună pe alocuri cu IT-ul, care e în descreștere, deci domeniul construcțiilor e în creștere. Serviciile întotdeauna sunt, mai ales într-o perioadă de consum, sunt sus. Deci dacă nu exista acest domeniu, țara era în recesiune de mult. E evident că atunci când situația ajunge critică în țară și, așa cum este și în Europa și în întreaga lume, situația economică nu este foarte bună, la fel de normal după 2-3 ani în care s-a produs foarte puțin la nivel global, s-a produs speculativ, balanța economică a fost distorsionată în cele din urmă, se cheltuia mult și se producea puțin. Deci, după o asemenea perioadă, vine și un recul. Când vine reculul, când vine o astfel de scădere, toată lumea se uită la toată lumea. Toată lumea arată cu degetul pe toată lumea. În momentul de față, chiar și așa, având argumente solide, cred că vom continua pe acest drum ascendent, cu dificultățile de rigoare. Este adevărat că toți vor fi încercați, mai mult sau mai puțin, mai pe drept sau pe nedrept. Am zis că avem argumentele noastre și anume acelea că, într-adevăr, am dat rezultatele așteptate și ceea ce ni s-a oferit, eu cred că la nivelul României s-a obținut cu vârf și îndesat înapoi de întreaga societate. Trebuie să vedem cum vor ieși cele 2 ordonanțe, care sunt de fapt legi asumate în Parlament, care în final se va fi una singură. Cele 2 ordonanțe de 50 de pagini se vor transforma într-una singură de 100. Să vedem dacă știu că în ultima versiune se luptă acolo mai mulți să putem apăra Casa Socială a Constructorilor, care a fost atacată din mai multe direcții. Ea este atacată de ceva vreme. Într-adevăr, din punctul acesta de vedere, poate politica de acum 10 ani, prin care casa era ținută mai puțin la vedere, poate era mai eficient abordarea aceasta, însă, în realitate, părerea noastră este că am făcut bine, că am transparentizat, am arătat întregii Bresle că există acest produs, există această platformă și sunt cu aceste impedimente, sunt convins că în continuare casa va fi un reper pentru activitatea noastră. Evident că în paralel cu activitățile dezvoltate în trecut, trebuie să dezvoltăm și proiecte noi. Unul din acestea este, de fapt 2 din acestea, au fost făcute împreună cu sindicatul și cred că vom mai avea mai multe. Un altul a fost prezentat mai devreme de colega noastră. Ce este foarte bine că întreg conceptul de digitalizare a fost s-a dorit a fi materializat în clusterul pe care l-am realizat împreună, Technical Enabled Construction. Rezultatele sunt bune, spre foarte bune și cred că dacă, nu știu, n-a fost prezentat, dacă a fost prezentat mai devreme, sunt deja proiecte prin Tech, unele în desfășurare, altele vor începe. Membrii noștri au reușit să obțină aceste proiecte și sper să le fie de folos atât lor, dar mai ales tuturor celor care fac parte din cluster și nu numai, să convingem și alte companii să se alăture acestui cluster și nu numai clusterul, ci și federațiilor sindicale și patronale și automat și casei sociale, acolo unde companiile cad de cuvință că le-ar fi utilă
această apartenență la Casa Socială. Deci am încercat să fac o radiografie, pe de o parte să evidențiez situația delicată, pentru că este delicată la modul general. Este adevărat că vor fi niște transformări fundamentale la nivelul întregii societăți din punct de vedere fiscal și cred că foarte mulți dintre noi, sub orice formă, pentru că și firmele de construcții se împart în firme mici, firme medii, mari, micro-întreprinderi, trebuie să ne reorientăm, trebuie să ne grupăm și să reușim să rezolvăm anumite lucruri pe care le rezolvam înainte, într-un fel, să le rezolvăm în alt fel. Și, într-adevăr, aceste finanțări de la Uniunea Europeană vor fi din ce în ce mai greu de luat pentru a nu face nimic și din ce în ce mai ușor de luat pentru a face cu adevărat ceva. Acest lucru ne va avantaja pe noi, care suntem, zic eu, mult mai bine organizați, și pe alții, nu numai pe noi, că mai sunt și alții, care vor putea să acceseze mai ușor aceste fonduri și le vor fi puse la dispoziție fără a exista o prioritizare pentru alte, eu știu, alte interese care au existat înainte. Din păcate pentru noi, suntem foarte puțini oameni care cu adevărat știm ce avem de făcut în raport cu dimensiunea necesității și acest lucru, într-adevăr, va reprezenta poate problema cea mai mare în viitor. Vor fi proiecte, vor fi bani și pentru aceste proiecte, vor necesita, într-adevăr, toate aceste proiecte vor cere mult efort, însă acest efort va apăsa puține persoane care există în piață, în societate, tocmai pentru că există această criză foarte mare de resursă umană. Am discutat și de fiecare dată că discut cu domnul Bălăceanu, că discut cu doamna Estimă, care nu este aici, sau cu oricine altcineva, de fiecare dată îmi spun că este foarte greu să găsească oameni pregătiți, oameni capabili să deruleze astfel de proiecte, având siguranța că ulterior nu vom avea probleme. Știm bine că pe lângă faptul că trebuie într-adevăr duse la bun sfârșit și realizat scopul pentru care au fost semnate aceste contracte pentru proiecte, trebuie ca documentele, asta este procedura, să fie exemplare, astfel încât ulterior să nu avem probleme majore, probleme care pot fi mult mai mari decât soluțiile pe care le-am primit. Ne putem trezi că trebuie să dăm mult mai mulți bani înapoi decât banii pe care i-am primit în cadrul acestor proiecte. Deci, într-adevăr, dacă nu sunt, pe de o parte, oameni pricepuți, pe de altă parte, oameni dispuși să facă eforturi mari pentru a derula aceste proiecte, este extrem de riscant la un moment dat și de altfel avem foarte mulți oameni cu care discutăm și care ne spun nu mă bag în astfel de proiecte pentru că mi-e teamă de consecințele implicării într-un astfel de proiect. Deci aici este o problemă acută, o problemă foarte gravă a societății noastre vis-a-vis de asumare pe care noi facem tot ce se poate ca să-i descurajăm pe oameni să-și mai asume anumite responsabilități și după aceea ne întrebăm de ce lucrurile nu merg, nu se realizează și în cele din urmă statul încearcă să găsească soluții, să stoarcă tot o lămâie care e deja stoarsă în loc să găsească soluții pentru a găsi alte lămâi. Cam așa e comportamentul statului în general, pentru că
cel puțin statul românesc nu are alte soluții. Nu ne-a arătat, cel puțin în ultimii mulți ani, că ar avea alte soluții. Vă mulțumesc încă o dată și ce vreau să vă asigur din partea noastră și nu numai a mea personal, ci și a constructorilor, a companiilor cu care noi discut foarte des, noi ne întâlnim, tot sprijinul pentru toți cei care se implică în realizarea unei noi filozofii de gândire, în tehnologizare, în digitalizarea unui domeniu extrem de dificil, unui domeniu pentru care, dacă nu găsim soluții, chiar că în următorii 20-30 de ani nu vom mai avea oameni. Vă mulțumesc încă o dată, efortul noastră este de apreciat. Avem nevoie de dumneavoastră și avem nevoie de toți care, nu trebuie neapărat să fie constructori, toți care își aduc aportul prin cunoștințele pe care le au la modernizarea acestei Bresle. Vă mulțumesc! Mulțumesc pentru invitație și oportunitatea de a putea să vă spun câteva lucruri și aș porni să vă prezint, să vă spun, organizația noastră este un organism de certificare, sisteme de management și produse pentru construcții, acreditat la nivel național și notificat la Bruxelles pentru certificare de produse de construcții cu marcaj CE. Ne derulăm activitatea cam din 1998, deci avem o bogată experiență în acest domeniu. Certificările noastre, în general, au pornit de pe sectorul de construcții, dar după aceea, sigur, la sistemele de management ne-am dus mai departe și spre alte domenii de activitate. Aș vrea să vă spun câteva lucruri legate de, principal, de aceste standarde de management și să spun într-un fel că ceea ce s-a prezentat de către Gabriela, din punct de vedere al unor concluzii, constatări legate de situația care există apropo de implementarea sistemelor de management de mediu cu standardul SRE ISO 14001-2015 în corelare cu SRE ISO 50001-2019, în tot acest traseu de ani, în zona de construcții mă refer în principal, nu în zona de fabricație, și repet acest lucru, deci în zona firmelor de construcții, nu la fabricație, sigur sunt acele probleme care deja au fost arătate. Sunt probleme legate de, hai spunem, angajamente de politică de mediu care până la urmă nu sunt transpuse în practică, din păcate. Nu sunt foarte multe elemente de conștientizare, tot din păcate, așa. Și este evident că dacă este să vorbim și de economia de energie, care până la urmă este un aspect de mediu semnificativ, principal cam la toate organizațiile, trebuie să vedem că acest lucru nu a putut duce la un nivel ridicat din punct de vedere al leitmotivului acestor standarde de management, care înseamnă îmbunătățire continuă. Dacă producătorii de materiale, să spunem, sigur, au cei mai mulți autorizații de mediu, unii autorizații de mediu integrate, acolo există un program de conformare și, practic, sunt monitorizați de agenție, trebuie să facă raportări periodice și așa mai departe. Deci, într-un fel, să spunem, hai să vedem că ne-am apropiat de anumite elemente care trebuie să le respectăm din punctul ăsta de vedere. Însă nu neapărat din punct de vedere al unei performanțe, ci doar respectăm cerințele legale, o evaluare a conformării cu cerințele legale. De aceea, scopul acestui proiect, și foarte important, pleacă în principal de la nivelul de conștientizare și instruire. Ceea ce este, evident, cel mai important, poate. Și când ne referim la mediu, în general, acesta este un aspect care trebuie susținut permanent, la toate nivelurile și poate chiar pornind de la nivelul de școală, de la elevi, nivelul de formare a unor
principii legate de prezervarea mediului, da? Mai departe spre mediul universitar, da? Și în toate celelalte zone, pentru că fără educație, fără conștientizare, instruire, nu vom putea să obținem mari victorii din punctul ăsta de vedere. Vreau să vă spun că la baza acestor activități, sigur, când ne referim la domeniul construcțiilor, pornim de la investitori, nu? Avem proiectanții și avem executanții și apoi utilizatorii, beneficiarii finali. Toată această structură, dacă aceste personaje nu vor introduce cerințele, nu vor pune la bătaie resursele din punctul ăsta de vedere, mă refer la resurse financiare, la soluții de proiectare, da? Care să conțină materiale, da? Care să aducă o eficiență energetică, o performanță de mediu pe toată analiza ciclului de viață al construcției până la post-utilizare, nu vom putea vorbi de aceste elemente măsurabile până la urmă, pentru că una din probleme este că nu reușim să măsurăm ce înseamnă o performanță de mediu. De aceea, preocuparea firmelor de construcție ar trebui să meargă și în această direcție. Ei nefiind principalii, să spunem, actori până la urmă din punctul ăsta de vedere. Pentru că, în principal, repet, sunt investitorii și proiectanții. De aici ar trebui să pornească lucrurile. Avem, mă rog, deja un aspect de standardizare, inclusiv pe lângă standardele de mediu, de management care vi le-am spus, avem niște standarde aprobate de sustenabilitate, atât pentru construcții, pentru clădiri, și am trecut deja și spre elemente de produse, elemente prefabricate din beton, da? Ce se va urmări în viitor, în viitorul apropiat? Pe lângă aspectele care cunoscute de politica Uniunii Europene, legate de Green Deal și elemente de a ajunge spre anii 2050 la o super performanță de mediu, în domeniul materialelor de construcții va urma o provocare foarte importantă prin noul regulament 305 al Uniunii, legat de produsele pentru construcții, în care s-a introdus o schemă de certificare de mediu, care nu a existat până acum. Și, practic, toți producătorii de materiale de construcții vor fi obligați să emită o declarație de performanță de mediu, un APD, da? Bazat pe o serie de documente de sprijin, care se cheamă PCR-uri, Product Category Rules. Deocamdată sunt elaborate mai mult prin străinătate, nu avem decât în zona de oțeluri, avem ceva, cred că pe zona de, nu de ceramice, nu știu, cred că de prefabricate, avem ceva PCR-uri, oricum nu avem la noi în țară. Noi nu avem elaboratori de asemenea documente la noi în țară, din păcate. Sigur că o parte din producătorii de materiale au înțeles deja acest fenomen și se pregătesc, inclusiv pentru elemente legate de economia de energie, reducerea amprentei de carbon. Să vă dau un exemplu legat de declarația de performanță de mediu. Deja Asociația Producătorilor de Metale Europeană a reușit, în comun, să obțină aceste lucruri, să ajungă la o documentație de susținere a declarației de performanță de mediu pentru oțelul și pentru combinatele aferente participanților din asociație, da? Care a fost lucrată ca documentație de Institutul de Construcții de la Berlin, cu o serie de colaboratori, mulți colaboratori, laboratoare și așa mai departe, o lucrare impresionantă. Și există și este publicată, puteți să găsiți și pe site acest document, declarația de performanță a tuturor combinatelor metalurgice, așa, și o să vedeți ce reprezintă într-un final, că de fapt se referă pe fiecare tipologie de material la cât este amprenta de carbon și cât va putea fi reciclat la postutilizarea construcțiilor, să spunem, în care sunt înglobate aceste elemente, aceste produse. Da? Apropo de experiența norvegiană de care se vorbea aici, știți că în Norvegia până la urmă, ofertarea în construcții, dacă vii cu soluții
prin care se reduc impacturile de mediu, da? Așa, este bonificată la ofertare și da, se scade prețul ofertantului din punctul ăsta de vedere. Poate că se va ajunge și la noi în domeniul ăsta, într-o parte legislativă. Nu știm dacă sau când se va întâmpla, dar poate se va întâmpla. Așa fel încât să susțină și să justifice această necesitate legată de economia de energie, de a reduce aspectele semnificative de mediu cu impact asupra mediului. Proiectul acesta, mă rog, în discuțiile incipiente, noi l-am susținut din start alături de Gabriela, cu care am colaborat și pe sistemele de management, deci și am văzut că este foarte, foarte atrasă de aceste zone, de acest domeniu, până la urmă, și am considerat că trebuie să o ajutăm cu experiența noastră în zona practică, în zona de instruire, și o vom face în continuare. Deci, până la urmă, vedeți, inevitabil va trebui să ajungem în această zonă în care să și facem ceva în realitate din punct de vedere al eficienței energetice, al economiilor de energie. Victoriile totdeauna vor fi victorii mici, nu vor fi victorii foarte mari. Vă spun clar, din experiența care am acumulat-o de peste 25 de ani, din aspecte de management, am vizitat sute de firme până la urmă, care au aplicat sisteme de management și inclusiv de mediu. Și vă spuneam, nu este o practică uzuală la firmele de construcții din punctul ăsta de vedere, dar încet, încet trebuie să se întâmple și lucrurile astea. Și scopul acestui proiect este până la urmă să arate că se poate face câte ceva și să contribuim cu toții la un mediu cât mai curat, cât mai puțin poluat. Nu va fi ușor până la urmă, dar cu colaborarea tuturor și pe toate fronturile, până la urmă, cred că putem să arătăm și noi câte ceva din punctul ăsta de vedere, nu să fim mereu arătați cu degetul că nu suntem în stare să abordăm această filozofie de mediu așa într-un mod serios. Eu vă mulțumesc și vă urez tuturor toate cele bune. Mulțumim frumos, domnule Ciucă, și în continuare, domnul Florian Bulnar. În continuare, speakerul care va urca la microfon este domnul Florian Bulnar, care ne va vorbi despre importanța competențelor în investițiile de eficiență sustenabilă. Vă rugăm frumos. Bună ziua și din partea mea. În primul rând, aș vrea să încep scurta alocuțiune pe care voi expune, transmițând la mulți ani constructorilor din România. Ieri a fost ziua constructorului român, o inițiativă pe care Federația Patronatelor Societăților din Construcție a promovat-o și care, ușor, ușor, a devenit o tradiție. Este bine ca cei care lucrează în această breaslă să aibă măcar o dată pe an un motiv de bucurie și de satisfacție, ca să spun așa. Când am fost invitat de Gabriela la eveniment, sigur, prima idee care mi-a venit în minte a fost legată de finanțările europene dedicate IMM-urilor. Și v-aș aduce în atenție un program care este în acest moment în curs de lansare, finanțat din exercițiul financiar 2021-2027. Este vorba despre programul de tranziție justă, care este activ în cele mai poluate județe din România. Sunt 6 județe: Hunedoara, Dolj, Gorj, Mureș, Prahova și Galați, care împreună contribuie la 60% din poluarea din România. Din motive lesne de înțeles, poate, pentru unii, mai greu pentru alții, este vorba despre utilizarea combustibililor fosili. Și atunci Comisia Europeană a fost dispusă să
vină cu 2,53 de miliarde de euro pentru a ajuta aceste regiuni ale României în tranziția către o economie verde și cât mai puțin poluantă. Din alocarea programului, mai mult de jumătate dintre fonduri merg către zona de IMM-uri. Gestionarul acestui program este Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene prin agențiile de dezvoltare regională. Ghidurile solicitanților pentru IMM-uri sunt în acest moment în consultare publică și vă invităm să vă aplicați atenția asupra acestor proiecte finanțate din program de tranziție justă. Ghidurile solicitantului sunt simplificate, sunt mai puține condiții care trebuie îndeplinite acolo și vă încurajăm să accesați aceste fonduri. Dacă vorbim despre fonduri europene, sigur că din ce în ce mai mult Comisia Europeană pune accentul pe aspectele de mediu. Există un regulament numit regulamentul privind taxonomia, care pune în centrul preocupărilor intervențiilor finanțate din fonduri europene aspectele de mediu. Este vorba despre regulamentul 2020/852, care ce spune? Finanțăm din fonduri europene doar investiții durabile. Și ce este o investiție durabilă până la urmă? Este o investiție care ține cont de mediul înconjurător sub toate formele sale. Și vorbim aici despre atenuarea schimbărilor climatice, realizăm investiții care nu vin cu emisii de gaz de seră mai mari. De asemenea, venim cu niște investiții care se adaptează la clima actuală, trebuie să ținem cont de clima din regiunea în care realizăm investiția, pentru că altfel ne vom trezi cu inundații peste noi, cu perioade de secetă și așa mai departe. De asemenea, trebuie să ținem cont de resursele pe care le avem la dispoziție, resurse care sunt din ce în ce mai puține. Trebuie să facem un efort pentru a intra în acest concept al economiei circulare, foarte dezvoltat în afară, mai puțin dezvoltat la noi, dar, sigur, se fac pași și în România. Și o să discutăm un pic mai încolo despre posibilitățile pe care le avem de a contribui și noi la investiții care țin cont de aceste principii ale Uniunii Europene, din care și noi facem parte. De asemenea, este vorba despre prevenirea și controlul poluării, solului, aerului și apei și, sigur, trebuie să ținem cont de natura care ne înconjoară, de biodiversitate, pentru că, până la urmă, și aceasta ne aduce foarte multe bucurii. Ce măsuri sunt posibile atunci când realizăm noi ca IMM-uri, fie că sunt din domeniul construcțiilor, fie că sunt dintr-un alt sector de activitate, ce putem face efectiv pentru a ne plia pe aceste condiții care stau la baza finanțării europene? Nu trebuie să facem vreo mare filosofie, trebuie să ne gândim cum am face pentru noi la nivel individual. Da? Dacă facem din banii europeni, să știți că sunt tot banii noștri, plătiți acolo prin impozite și taxe. Și atunci vorbim despre perspectiva individuală dusă la un nivel mai mare. Trebuie să ne uităm să facem investiții din materiale de calitate, materiale durabile. De asemenea, clădirile trebuie să fie etanșe, izolate în mod corespunzător, să rețină căldura, să nu permită căldurii să intre sau frigului după caz. De asemenea, trebuie să ne uităm la ceea ce este regenerabil ca resursă, da? Și să folosim aceste resurse, pentru că ne-a trecut, da, glonțul pe la ureche cu această criză care a venit imediat după pandemie, criza energetică. S-a mai calmat un pic, se pare că din finalul anului, în finalul toamnei, o să mai fie așa o mică reverberație. Sigur, cum putem face asta? Sunt tot felul de soluții, panouri solare, avem energie geotermală, avem vânt, avem energia hidro. Acolo unde este posibil, toate aceste posibilități trebuie explorate și, sigur, pe cât posibil urmate. De asemenea, trebuie să ne uităm un pic la lanțurile de aprovizionare. Ce bine ar fi fost în perioada pandemiei să fie avut în țară niște industrii, mai ales când vorbim de industria materialelor de construcții, dezvoltate și care să nu ne mai
țină cu mâna întinsă la furnizorii externi. Ajunseseră, domnul Cristian Erbaș știe foarte bine, era implicat și e în continuare implicat foarte mult în zona asta. Erau oferte de pe zi pe alta, trebuia să plătești și înainte și tot nu aveai siguranța că îți veneau materialele. A fost o nebunie întreagă. Nu știu, sincer, cum au rezistat mulți dintre constructorii români în perioada aceea. Mulți n-au rezistat. Adevărul acesta este. Cum putem, la nivelul companiilor, să realizăm aceste lucruri? Cum ne putem uita un pic mai mult la mediu și la ceea ce ne înconjoară, astfel încât să realizăm aceste investiții durabile? Investind în educație, formându-ne în cadrul echipelor niște oameni capabili, care se uită la specificul românesc, la specificul local, regional, dar cu un ochi se uită un pic și la ce se întâmplă în afară, pentru că, de foarte multe ori, influențele pozitive în general de acolo vin și sigur trebuie să fim pregătiți pentru momentul în care și noi, mai benevol, mai forțați printr-o directivă europeană, trebuie să ne conformăm. Și atunci o pregătire în direcția asta este mai mult decât indicată. Spunea domnul președinte Erbașu în discursul dumnealui că fiecare dintre noi, cei din această sală, ne aducem sub o formă sau alta câte un aport la ceea ce înseamnă sectorul construcțiilor din România. Și sigur și noi facem parte din această echipă câteodată nevăzută, care este mult mai largă decât noi cei prezenți astăzi aici. Sunt însă convins că fiecare dintre noi va duce mesajul corect și va disemina informațiile mai departe, astfel încât să avem un efect multiplicator al rezultatelor acestui proiect și, în general, a colaborării noastre. Spuneam că și noi suntem parte din acest proces și, sigur, aș vrea să vă prezentăm un pic cum sprijinim noi anumiți actori din sectorul construcțiilor și am să mă refer în mod direct la sectorul de alimentări cu apă și canalizări, la cei implicați în acest sector, proiectanți, consultanți de specialitate și, sigur, antreprenori. Constatăm următorul lucru. Am realizat în 20 de ani, aproape 20 de ani, investiții în sectorul de alimentări cu apă și canalizări de aproape 8 miliarde de euro. 7,5, 7,8, undeva acolo. Sunt însă instituții internaționale care activează și în România, cum este Banca Europeană de Reconstrucție și Dezvoltare, Banca Mondială. De asemenea, există un raport de la OECD care spun că România va trebui să mai investească pentru conformare care trebuia să se întâmple până în 2018, deci suntem într-un mare delay, ca să zic așa, într-o mare întârziere, încă 22-25 de miliarde de euro. Și când am spus că în 20 de ani am implementat aproape 8 miliarde de euro și mai avem încă 25, să spunem, da? Mergem pe valoarea maximă, cei 8 miliarde de euro i-am implementat într-o perioadă în care aveam resursă umană destul de bună, dacă e să ne uităm la ce se întâmplă azi și la perspectivele care se conturează. Cum vom implementa noi proiecte de o asemenea valoare? Fără să avem absolvenți care ies de pe băncile facultății, fără să avem proiectanți, fără să avem consultanți, fără să avem constructori. Cum vom face lucrul ăsta? Sunt diverse variante, sunt diverse soluții. Noi, cel puțin asociația pe care o reprezint, împreună cu partenerii noștri, și sigur, aș menționa și faptul că suntem parteneri cu Federația Patronatelor Societăților din Construcții, nu este întâmplătoare prezența noastră aici, în general, în echipa lărgită a acestui proiect, ca parteneri tăcuți, cum spune foarte frumos Gabriela. Avem un parteneriat, de asemenea, cu Facultatea de Hidrotehnică din cadrul Universității Tehnice de Construcții București. Sigur, ne-am uitat un pic către piață, către mâna de oameni rămasă, da, din marea de specialiști pe care o aveam odată, către acei oameni care vor să mai facă ceva. Pentru că, sincer vă spunem, ne-am săturat să așteptăm de la statul român să mai facă. Și atunci, urmând politica vechilor liberali, prin noi înșine, am reușit să creăm o platformă axată în special pe zona educațională și împreună cu partenerii noștri derulăm anumite programe de formare. Anul trecut, de exemplu, am avut 2 programe care au avut un succes foarte, foarte mare. Am pregătit printr-un program pretendenții
la calitățile de verificator și expert tehnic atestat, MDLPA, și toți cei care au trecut, din nou unii dintre ei, alții pentru prima oară, prin băncile Facultății de Hidrotehnică UTCB, toți care au dat examenul au luat. Avem acolo, într-adevăr, o echipă foarte bună. Mai sunt câteva centre prin țară, dar cred că la București este, să spun așa, fruncea, nu la Timișoara. Sunt însă și în țară multe locuri unde mai sunt oaze de cunoaștere și trebuie trezite din adormire și puse în valoare. De asemenea, am avut spre finalul anului un curs dedicat, un program de formare dedicat operatorilor regionali de apă. Cei care sunt în fiecare județ și care dau apă la robinet și se ocupă de apele uzate pe care le trimitem la canalizare. Și acesta a avut un foarte mare succes. Am avut inclusiv participanți de la Apa Nova București, care este cel mai performant operator din România, și de la mari operatori din țară. Iar mai recent, mai exact luni începe, tot împreună cu Facultatea de Hidrotehnică UTCB derulăm acest program postuniversitar. Se numește Proiectarea sistemelor de alimentări cu apă și canalizări. Anul trecut, probabil că știți acest lucru, a existat un proiect finanțat de Ministerul Dezvoltării, derulat prin UTCB, prin care s-au actualizat mai multe normative tehnice din diverse domenii, printre care și cel din domeniul alimentărilor cu apă și canalizărilor, normativul MP 133. Și pentru că sunt foarte multe modificări acolo, am considerat că este bine ca proiectanții, tinerii ingineri proiectanți, dar și cei mai în vârstă, să vină să-și actualizeze cunoștințele și atunci luni va începe un astfel de program. Avem 43 de proiectanți înscriși și, sigur, îi așteptăm la sesiunile următoare pe toți cei care doresc ca împreună, sigur, să facem acest pas înainte și să ajutăm, în general, economia României, societatea noastră, sectorul construcțiilor, da, să evolueze mai departe. Și pentru că domnul Ciucă spunea un pic mai devreme că avem această dificultate noi în România încă în a ne conforma cu legislația de mediu și e o remarcă cât se poate de valabilă. Vă invităm în data de 31 octombrie la București și sigur putem schimba câteva impresii după această sesiune de prezentări. Am abordat în diversele evenimente pe care le-am avut până acum diverse aspecte, dar niciodată sectorul consumatorilor industriali. Un sector care e conformat și nu prea. Preferă de multe ori să plătească amenzi la apele române, la gardă, la Agenția de Mediu, pentru că sunt mai ieftine decât conformarea propriu-zisă. Și atunci am zis, haide să ne întâlnim cu toți împreună cu autoritățile de reglementare, să le spunem că ușor, ușor se închide cercul. Și cercul se închide, adevărul ăsta este, și încercăm prin acest eveniment din 31 octombrie să punem pe de-o parte deținătorii de tehnologii, pe partea cealaltă pe cei care au nevoie de aceste infuzii de know-how, astfel încât la final, sigur, să reușim și noi să ne conformăm și să avem o părere poate un pic mai bună despre noi în ceea ce privește conformarea cu obligațiile de mediu. Cam atât din partea mea. Vreau să mulțumesc toată pentru invitație. Mă bucur că reușesc să închid cumva cercul fiind prezent la a 8-a sesiune. Am fost prezent la cea de la Ploiești, la prima. Și sigur, ori de câte ori este posibil, mă bucur să vin în această comunitate pe care dumneavoastră, cei din sectorul construcțiilor, o reprezentați. Pentru mine e o lume fascinantă și sigur sunt în continuare lângă dumneavoastră și mă bucur să fiu în rândul dumneavoastră ori de câte ori este posibil. Vă mulțumesc! Domnule Răzvan, vă invităm la microfon să ne vorbiți despre implicarea părților terțe în eficiența sustenabilă în construcții. Bună ziua tuturor! Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră, mai ales că suntem la sesiunea 8-a deja. Am avut și până acum în cadrul proiectului oarecare feedback de la reprezentanții dumneavoastră, reprezentanții sectorului de construcții, prin intermediul firmelor
care au participat la sesiunile de instruire, având ca teme principale, cum vă spunea colega mea, în principal managementul de mediu și managementul energiei. Ascultându-i pe antevorbitorii mei, mă gândeam cum să încep, dacă să încep pe nota de resemnare sau pe nota de optimism, pentru că multe din argumentele pe care le-am și eu și despre care cred că toți am putea vorbi destul de mult timp, ne îndeamnă la resemnare, după cum altele ne îndeamnă la optimism, apropo de ceea ce înseamnă în mod practic pentru o firmă să-și implementeze un sistem de management de mediu sau unul de energie, aspect pe care l-a abordat și domnul Ciucă mai devreme. Resemnare pentru că tot vorbim despre părți interesate, că ăsta ar fi subiectul intervenției. Avem părți interesate și din partea autorităților și evoluția, să spunem, mentalității, cel puțin în relațiile profesionale pe care le-am avut eu cu ele de-a lungul timpului, nu pot să zic că mi-au dat prea multe motive de optimism. Avem încă o doză foarte mare de formalism și de bifat, un calendar agreat cu Uniunea Europeană, de parcă Bruxelles este pe altă planetă, de parcă n-am fi acolo cu parlamentari, cu reprezentanții ai guvernului, tot timpul vine de la Bruxelles, de parcă cineva ne bagă pe gât și noi suntem în afara Uniunii Europene. Și asta o văd deseori, mentalitatea aceasta. Pe de altă parte, și motive de optimism, apropo de proiectele despre care vorbea domnul Burnar și facultăți și implicare, pentru că cred că știți mai bine decât mine, problema lipsei de resursă umană este acută și așa este, să nu punem numai la 25 de miliarde, să punem și ce vine în mod curent, ca să spunem așa, pe partea de conformare pe mediu și pe acum, pe partea asta cu tranziția verde, iarăși sumele sunt mari, să dea Dumnezeu să le atragem. Ca să pomenesc totuși și din experiența mea aici la sistemele de management, oamenii o simt ca pe o povară, de obicei în firme. Am auditat, nu știu, mii de firme în 25 de ani, de toate felurile, de la Petrom până la o firmă cu 2 zugravi, să zic. O povară pentru că, în general, și acolo se resimte lipsa de resursă umană. Este o sarcină în plus pe lângă altele, încă ceva de bifat. Nu întotdeauna este asigurată și pregătirea pentru domeniul respectiv. Standardele au, de asemenea, un limbaj arid. Pentru cei care au prins înainte de 89, probabil că termenul de limbă de lemn vă spune ceva. Este și asta un fel de limbă de lemn. Aici ar fi și rolul consultanților și al lectorilor, cum sunt și eu, de fapt să deselenească zona aceasta și să facă mai digerabile noțiunile care sunt prinse în standardele și care sunt foarte bune ca idee și ca direcție spre care se îndreaptă. Dar și aici, și noi avem o problemă de resurse umane, de asemenea, nici noi nu suntem prea mulți sau prea tineri. Deci vine ca o povară, uneori vine adeseori ca un balast al hârtiilor, trebuie să facem hârtii, trebuie să facem proceduri, dar aș spune aici ca un contraargument apropo de sistemul de management al energiei, care este mai recent intrat pe piață, să spunem așa, 2009, cred că e prima ediție a standardului, actualizat acum în România în 2019. Este foarte practic dacă treci dincolo de limbajul pe care îl văd acolo în standard. Presupune o analiză energetică pe care, dacă o faci bine, ajută foarte mult practic, la descoperirea unor costuri despre care uneori nu știai. Am asistat la o multinațională la o discuție referitoare la cine consumă mai mult în fabrica noastră. Directorul adjunct era scoțian. A văzut atunci prima oară cifrele, ca la audit, mă rog, a trebuit să se prezinte și dar n-am știut că din zona de compresoare avem pondere X% în toată asta. Energia înseamnă bani. Dacă ultimii 2 ani nu ne-au convins de aspectul ăsta, înseamnă că nimic nu ne mai poate convinge.
Și de aceea spuneam, o analiză energetică bine făcută, chiar dacă în cazul firmelor de construcție este mai dificil de implementat, aveți șantiere temporare, nu aveți locații fixe, foarte greu de monitorizat consumurile, cum fac la nivel de site temporar să pot să cuantific cât mai bine consumurile, ca urmare și posibilitățile de îmbunătățire a performanței nu sunt atât de vaste ca la o fabrică stabilă, știi exact ce ai acolo, unde poți interveni, poți face o analiză cost-beneficiu mult mai directă și mult mai aplicată decât în cazul unor șantiere. Deci, totuși, cred că poate considera o motivare pentru firme să parcurgă acest standard și pentru că, până la urmă, partea interesată, cea mai importantă aici sunt firmele, da? De acolo, toată această discuție despre reducerea emisii de CO2, neutralitate climatică și altele asemenea, nu au rost fără oamenii din firme și oamenii de acasă, pentru că în ambele zone trebuie să avem un altfel sau un comportament care să ajute toate aceste principii, să spunem, foarte generale. Partea asta de analiză energetică mai presupune ceva și inevitabil ajungem tot la bani. Greu să obții performanță energetică fără costuri de investiții. Și aici a pomenit cineva anterior, cred că a zis de Norvegia, un sistem de bonificare sau un sistem de stimulare a companiilor să implementeze un astfel de sistem, cred că mai există și în Germania așa ceva pentru cei care au ISO 50001, ar putea ajuta până la urmă nu firma respectivă, că nu asta e ideea, dau la privată, ajut firma respectivă. Ne ajutăm pe toți, deci nu suntem în tabere diferite, asta nu se înțelege, nu suntem nici stat versus privați. În domenii, când clima o ia razna, toți suntem acolo până la urmă, nu? Că când ne ducem acasă, aceleași probleme legate de energie sau de călduri sufocante le avem. Aș mai pomeni și de o altă parte interesată, pe scurt, pentru că a mai fost menționată întreagăt de către antevorbitorii mei, de comunitate, să-i spunem. Cred că și asta este un mare dezavantaj pe care îl avem, care pleacă de la școală în mod evident. Și de aceea mi se pare și greu să-i blamăm pe cei tineri, aud tot timpul generația din ziua de azi. Generația din ziua de azi este crescută de profesorii din ziua de ieri, să-mi fie cu iertare că o spun. Și dacă de bine de rău în școală a mai intervenit un program de ăsta de conștientizare pe probleme ecologice, să spunem, la nivel de comunitate încă avem o problemă de conștientizare, indiferent de generație, pe problemele acestea care, de fapt, ne privesc pe toți, cum spuneam mai devreme, pentru că avem și, pe de altă parte, și un stat foarte guraliv când e vorba de tot felul de minuni, dar foarte blând când este vorba să aplice sancțiuni de-a dreptul pentru nenorocitele alea de deșeuri pe care le vezi pe toate șoselele. Da? 12-14% cota de colectare selectivă. Mă și mir că au avut curaj să o spun acum 2 săptămâni sau 3 ministrul mediului. Da? Este absolut sfidător de-a dreptul. Aia nu ține numai de oameni, ține și de organizarea statului în a reuși să creezi infrastructura necesară și după aia să poți să și sancționezi astfel când lucrurile acestea nu se respectă. Cam acestea ar fi câteva aspecte, pe care am vrut să le ating. Mă bucur că am fost alături de dumneavoastră. Sper ca proiectul să își atingă scopul și să mai conștientizeze, să spunem, o parte dintre participanți și să se și reflecte după aia în cifrele de la analiza energetică, dacă se poate, ar fi extraordinar. Mulțumesc frumos! Și pentru intervenția de astăzi și pentru conștientizarea prin formare pe care o derulăm împreună. Încă nu am încheiat activitatea și vom continua. Și aș dori să închei această primă parte de intervenții pentru a respecta programul pe care l-am transmis. Vă mulțumesc din nou pentru participare, pentru atenție, pentru răbdare și vă invit într-o scurtă pauză și apoi să discutăm pe subiectele de interes pe care le-am pus în agenda, sub umbrela eficienței sustenabile, unde spuneam că includem atât partea de energie regenerabilă, de eficiență și securitate energetică, dar pentru că suntem în marea noastră majoritate
prezenți membri ai clusterului Tech, trebuie neapărat să discutăm și de digitalizare și de noi instrumente digitale, inclusiv pentru formarea profesională. Vă mulțumesc mult!